să se determine mulțimea punctelor de extrem local ale funcției f definită pe d inclus în r cu valori în r f de x egal cu radical din x pătrat minus 6x, unde d este domeniul maxim de definiție al funcției f. Păi, odată trebuie condiția x pătrat minus 6x mai mare sau egal cu 0, că e un radical, da? Asta este cine? X ori x minus 6 mai mare ca 0. Observați, ecuația atașată are rădăcină 0 și 6. Știu că între rădăcini are semn contrar lui A, minus, și nu-mi convine. Deci, înseamnă că D va fi cine? Domeniul de la minus infinit la 0 închis, reunit cu 6 închis plus infinit, da? Ca să fie pozitiv. Bun. Și acum, funcția mea este derivabilă, da? Deci, avem că elementară, de ce f derivat este 1 pe 2 radical din x pătrat, acolo unde are sens, da? Și asta derivat din interior, care înseamnă 2x minus 6. Simplificăm prin 2, îmi dă x minus 3 supra radical din x pătrat minus 6. Da? Bun. Deci, observați că facem tabelul de variație, x f derivat f, deci funcția e de la minus infinit la 0, pun aici așa o bară, de la 6 la infinit, da? Aici funcția mea era 0, da? Aici nu era definită. Bun. Ce face funcția mea? Pot să-i fac și limitele. Limitele unui polinom la infinit sunt date de termen dominant. Minus sau plus infinit la pătrat face infinit, radical din infinit este infinit, da? Bun. Facem derivata egală cu 0, de unde observați că îmi dă x egal cu 3, da? X egal cu 3 este în interiorul acestui domeniu și atunci zicem așa, păi băi, hai să vedem. Radicalul fiind pozitiv, pentru x mai mic ca 3, ăsta are semn contrar lui A, deci este minus. Pentru x mai mare ca 3, adică în cazul meu pentru x mai mare ca 6, are semnul lui A, este pozitiv. Deci funcția descrește, crește. Da? Bun. Observați acum ce se întâmplă. Ce înseamnă un punct de extrem local? Un punct, observați că derivata nu mi se anulează nicăieri în acel interval. Un punct de extrem local înseamnă un punct cu proprietatea că într-o vecinătate a lui, funcția să fie mai mare sau egală în cazul punctelor de minim local sau mai mică sau egală în cazul punctelor de maxim local. În cazul punctelor de margine, vecinătățile ale domeniului de definiție, cum era în cazul meu 0, vecinătățile înseamnă intervale de forma, să zicem, x0 minus, dacă ăsta ar fi un x0, x0 minus epsilon până la x0. Ori observați că la mine funcția este descrescătoare în 0, deci x egal cu 0 este punct de care minim local, de la 6 urcă iarăși, da? Deci și x egal cu 6 este punct de minim local, da? Adică funcția vine undeva așa, nu contează, până la 0 și de la 6 urcă iarăși la infinit, da? Deci punctele acestea sunt puncte de minim local. Deci 0 și 6 sunt punctele care ne interesează. Deci nu trebuie neapărat funcția să fie derivabilă în punctele. Observați, la noi aveam mai derivat într-o parte sau în cealaltă, la stânga lui 0, la dreapta lui 6.